Ăsta sunt eu cu colegii mei, a doua C. Eram cu toții în drumul taberei în 1996. Acum, după 23 de ani, astea-s țările de unde trebuie să ne întoarcem pentru reuniunea de 15 ani. Și clasa voastră la fel, nu? Să zicem că toți am fost în aceeași clasă, toată țara într-un singur catalog. Unul din 6 colegi a emigrat deja, adică aceste 3 bănci s-au golit. Dar ca în viață, nu ca la școală, lucrurile sunt mai complicate. Din toată clasa, de fapt 8 sunt bătrâni, iar 6 sunt copii. Cei care mai pot munci sunt ăștia. Unul din 4 români activi a plecat. Oficial din clasa noastră au dispărut 3,6 milioane de colegi. Altfel nu suntem pe locul 2 după sirieni, revenim la asta mai încolo. Încerc să-mi dau seama cum ne-a schimbat pe noi, pe fiecare în parte și la oaltă, această migrație. Acum, în timp ce te uiți la acest video, din țară suntem plecați atâția. Cei mai mulți în Italia, Spania, Germania și Anglia. Eu sunt unul dintre cei 500.000 din Germania. Chiar dacă am plecat cu bani în buzunar și acolo mă așteptau ceva prieteni, tot a fost greu la început. Am avut probleme cu limba, cu birocrația germană. Când ești nou într-un loc, te simți izolat. Toți cei care pleacă s-au simțit măcar o dată singuri. Colegul meu, Claudiu, s-a mutat cu logodnica în Olanda, e IT-ist. Deși câștigă foarte bine, le-a fost aproape imposibil să-și facă prieteni acolo. Când au puțin timp liber, stau în casă, se uită la seriale. Se bucură mult când îi vizitează prietenii din țară. Pentru Elena e și mai greu. Ea e cameristă vara în Italia. De acolo, în pauzele de țigară, sună prietenul sau postează filmulețe pe grupurile de români. Pentru mulți, internetul este singura variantă de a fi mai aproape de cei dragi, de a căuta ajutor acolo unde sunt. Dintre cei plecați, mulți sunt părinți care își doresc un viitor mai bun pentru copiii lor rămași acasă. Așa a făcut și colega mea Lavinia, care a muncit în Spania. Timp de 2 ani și-a văzut fiica mai degrabă pe ecrane de laptop sau telefon. Cifrele arată că cel puțin 160.000 de copii au măcar un părinte plecat, de obicei lăsați în grija bunicilor sau a unor rude mai îndepărtate. O parte din aceștia au probleme de atașament sau depresie. Mulți abandonează școala, iar unii chiar se sinucid. Monitorizările Salvați Copiii au identificat chiar și câteva mii de copii cu părinți care nu s-au mai întors niciodată și au ajuns în grija statului. Cei care au plecat se pricep la toate lucrurile din lume. În Italia, un sfert dintre noi lucrăm în construcții. Dintre străinii care poartă halate în spitalele britanice, unul din 8 e un român. Prin toată Europa sunt mii de medici și asistente care au grijă de bolnavi, dar și alte zeci de mii de îngrijitoare la domiciliu. Ultimele valuri de migrație au luat cu ele și numeroși angajați din industria IT, dar astea sunt cazurile fericite, pentru că românii sunt și în topul victimelor traficului de persoane. Poate ați văzut știrile astea. Sunt știri greșite, să nu le credeți. Totul a plecat de la un raport ONU despre migrație. Organizația a arătat de fapt cât de repede crește ritmul în care părăsim țara în funcție și de cât suntem cu toții. Aici sirienii sunt pe primul loc din cauza războiului. Diaspora românească e de fapt pe un loc fruntaș, dar nici chiar așa. Și pentru sirieni, și pentru români, dorul pentru cei rămași acasă e parte din rutină. Distanța, mai ales dacă e cumulată cu condiții de muncă precare, poate duce la depresie. Dacă te temi că tu sau cineva pe care îl cunoști se află într-o situație dificilă, găsești în descrierea acestui material câteva linkuri care sperăm să-ți fie utile. Există însă și nenumărate experiențe pozitive. Prin munca lor și taxele pe care le plătesc, migranții români au impact în economia țărilor gazdă. Diaspora trimite acasă între 3 și 7 miliarde de euro în fiecare an, de 2 ori mai mulți bani decât avem pentru sănătate. Așa reușesc de la distanță să își scoată familiile din sărăcie, să-și țină copiii la școală, să-și renoveze casele și multe altele. Iulia a plecat în 2008 la studii în Anglia. A rămas acolo și e fericită. Matei lucrează într-un service auto din Germania, dar pentru că se înțelege bine cu patronul și condițiile de muncă sunt bune, i-a fost mult mai ușor să spargă scutul din jurul lui. Daniel se bucură că de când s-a mutat din țară poate să se îmbrace cum vrea, fără să-i mai fie frică că o să fie agresat pe stradă. Laviniei i-a plăcut la Iberici și s-ar întoarce. Din ce în ce mai multe asociații și tot felul de grupuri ajută la închegarea unor comunități în diasporă. De exemplu, Iulia se vede în fiecare săptămână cu alții migranți și se uită la filme împreună. În Germania există mai multe asociații care îi ajută pe români. Eu fac parte, de exemplu, din Diaspora Civică Berlin. Anul trecut am organizat dezbateri, expoziții și chiar și un microfestival de film. Dar eu și colegii mei venim dintr-un mediu privilegiat, un cartier cu venituri medii și mari din capitală. Mulți însă pleacă din zone sărace. Pentru ei, străinătatea e mai mult o necesitate decât o alegere. Epoca tranziției a creat o societate profund inegală. La noi în țară, 37% dintre persoanele care pot să muncească se află în risc de sărăcie. Dacă te uiți după ce vorbesc parlamentarii și o parte din presă, ai crede că statul aruncă cu banii în săraci. Dacă ne uităm pe cifre, România este una din țările europene care investesc cel mai puțin în protecția socială. Plecarea la muncă în străinătate este pentru mulți singura șansă de a ieși din cercul vicios al sărăciei.
te uiți la nivel individual, probabil că foarte mulți copii din România n-ar fi continuat procesul de educație fără banii din migrație. Nu, românii nu se ajută între ei, noi nu ne ajutăm între noi, dar eu am făcut exercițiul ăsta. Dacă începi să întrebi, bun, și dacă aveți nevoie de bani, de la cine vă? Și o să vezi o listă de români. Dar când ați avut nevoie de o slujbă, la cine ați apelat? Iarăși o să vezi o listă de români. Dar când aveți nevoie să vă lăsați copilul undeva, la cine apelați? Iarăși apare o listă de români. Se pot extrage lucruri foarte bune din migrație. Deși aceste numere sunt fără precedent, nu este prima oară când se pleacă în masă din țară. La începutul secolului 20, mulți au plecat în Statele Unite ca să scape de sărăcia de la sate. Un nou val de emigrare a avut loc în perioada comunistă. Pe atunci, oamenii fugeau, dar au fost vânați și prinși direct pe Dunăre sau prin păduri. Imediat după Revoluție, generația părinților noștri a fost prima care a vrut să vadă lumea liberă. Din anii 90 și 2000 datează multe comunități din Europa de Vest și America de Nord, care sunt acum la a doua generație. Dacă mă mai uit odată la poză, mă întreb, cine sunt mai fericiți? Cei care au rămas sau cei care au plecat? În această epocă în care în țară suntem copleșiți de greutăți, dar putem călători ușor peste hotare, migrația înseamnă riscuri și sacrificii personale mari. Dar este pasul făcut de noi toți față în față cu problemele pe care statul nu e în stare să le rezolve. Corupția, inegalitatea, salariile mici, discriminarea și segregarea romilor sau maghiarilor, lipsa investițiilor. Asta ne schimbă în modul pe care abia acum începem să le observăm și studiem. Ne simțim mai singuri, dar și mai puternici, pentru că am trecut prin multe și poate mai solidari. Salut! Sunt Ștefan Maco, inițiatorul proiectului Inclusiv. Dacă ți-a plăcut acest material video, ajută-ne să facem mai multe. Jurnalismul nostru depinde de tine. Doar luna asta poți deveni membru fondator Inclusiv. Intră acum pe inclusiv.ro ca să afli cum. Mulțumim!